Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba, pentru că nici în iulie nu ne plictisim. Vă mulțumesc în primul rând celor care faceți parte din comunitate pentru sprijin, mesaje și suport, iar dacă ești aici pentru prima dată, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip dacă găsești aceste informații utile. Încep ca de obicei cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol de tarot, dar și în cea a talismanelor. Pentru că luna iulie deputează cu retrogradarea planetei Neptun în semnul Peștilor la voi pe casa a 10-a. Acest sector din viața voastră vizează în mod direct autoritățile sau cum sunteți voi ca o autoritate în viața cuiva. Ce relație aveți cu autoritățile? Aici vorbim despre profesie, carieră, despre cum suntem văzuți pe scena publică, vorbim de asemenea și despre managerul pe care poate îl avem, despre managera pe care poate o avem, dar și despre faima renumele nostru. Peștii sunt arhetipul infinitului, unde lucrurile sunt destul de confuze. Vorbim aici pe alocuri și despre o anume tentă de sacrificiu, dar și despre foarte multe lucruri pe care le putem prelua în energia noastră fără să fim conștienți de aceste lucruri. Peștii sunt cel mai fluid semn de apă, un semn mutabil ca și al vostru de altfel. Lucrurile pot fi aici când, cum. Retrogradarea lui Neptun acum vă aduce cu picioarele pe pământ. În sensul că Neptun vorbește și despre conexiunea cu divinitatea și despre idealism, dar deopotrivă aduce și confuzie sau miraj. Așadar se întrerupe filmul, cumva se ia o pauză publicitară și în acest răstimp cât Neptun va sta aici în retrogradare până pe 7 decembrie, avem ocazia să reevaluăm practic cariera, profesia, dacă nu cumva ne-am așteptat la mai mult decât se întâmplă și ce ajustări putem face. Neptun retrogradează la un grad anaretic, 29 de grade sau un grad de urgență. Apar niște chestiuni foarte importante aici care au nevoie de atenția voastră. Poate faceți prea mult dincolo de responsabilitățile pe care le aveți, sau poate aveți un manager, o manageră care nu vă dă o direcție corectă în această viață. Nu prea știți cum să vă poziționați în acest moment, iar retrogradarea lui Neptun va aduce mai mult claritate. Să știți ce vreți de la viața voastră și ce vă îndeamnă sufletul să faceți în acest sector important de altfel pentru noi toți. Mai apoi, în aceeași zi, Mercur intră în Leu, iar la voi se produce acest tranzit, ingresul lui Mercur în Leu pe casa a 3-a, casa voastră naturală din astrologie. Aici vorbim despre comunitate, despre rude, frații mai mici, dacă avem, despre cursuri, informații pe care le putem acum dobândi. Vorbim despre distanțe scurte, mici excursii sau despre lucrurile pe care le facem noi zilnic în mod recurent. Leul este arhetipul care ne vorbește despre bucurie, generozitate, dar pe alocuri și despre orgoliu. În acest context, Mercur va aduce determinare și entuziasm. Faceți mai multe lucruri, vreți să vă ocupați de mai multe lucruri, dați dovadă de optimism sau pur și simplu cei din jurul vostru sunt mai optimiști și cumva toată această energie care se creează în jurul vostru vă ajută și pe voi să vă simțiți mai energizați dintr-o dată. Pot fi întâlniri, poate fi o chestiune legată de cartierul în care trăiți, de locația în care trăiți voi acum, de comunitatea voastră. Să petreceți mai mult timp practic înconjurați de oamenii pe care îi vedeți voi zilnic sau să fie nevoie să preluați anumite sarcini în această direcție. Pot fi de asemenea cursuri de management pe care le puteți face sau lucruri care vă aduc vouă bucurie realmente în suflet. Mai apoi, pe 6 iulie, avem parte de luna nouă din Rac și pentru voi Racul se regăsește în casa banilor, în sectorul acesta important pentru noi toți. Aici unde vorbim despre banii câștigați prin munca proprie, despre valorile noastre sau lucrurile pe care punem noi preț în mod normal. Racul este un semn cardinal de apă. Cumva în ritmul propriu își atinge scopul, să spunem, iar o lună nouă înseamnă o nouă direcție. O nouă direcție, dar care de această dată va ține cont sau ar trebui să țină cont și de capacitatea voastră emoțională de a
face lucrurile sau să vă conectați cu sufletul vostru, cu simțirea voastră și să vă orientați către ceea ce vreți să faceți nou, către planul vostru financiar, către lucrurile în care vreți să investiți. Pentru că racul este organic în casa a patra, poate fi vorba despre o investiție într-un imobil în această lună sau în casă, în cămin, în ceea ce reprezintă conceptul de familie pentru voi. Veți fi susținuți în această direcție, întrucât energia este bună și vă sprijină cumva să faceți lucrurile potrivite pentru voi și să luați deciziile cele mai bune. Desigur că totul ține de discernământul propriu. Mai apoi, zeița frumuseții, Venus, intră și alături de Mercur în Leu, tot în casa a treia. Venus vorbește despre bani, iubire, relații. Leul, după cum am precizat, este semnul copiilor, al bucuriei, al iubirii, al romanței. Vorbim despre generozitate, vorbim despre încredere, vorbim despre ceea ce vreau eu. Și aici Venus vă cam face pe plac. Veți putea să vă duceți la bun sfârșit planurile, pentru că Venus este energie feminină, magnetică și atrage. Atrageți poate călătorii pe distanțe scurte, atrageți poate cursuri, oportunități de dezvoltare personală din care să câștigați realmente ceva, vă crește stima de sine, sunteți așa un fel de stea strălucitoare în ochii celorlalți în perioada următoare. Poate frații voștri să aibă nevoie de ajutorul vostru sau reuniunea cu aceștia va aduce un beneficiu în mod special. Venus în Leu vă poate aduce așa la nivel de activitate zilnică pe cineva nou cu care să se înfiripe o relație, o idilă, la nivel de relație de iubire, desigur. În tot cazul, la nivel de comunicare, veți fi strălucitori. Pe 20 iulie, Marte, care reprezintă voința, determinarea, acțiunea, intră în Gemeni la voi pe casa întâi. Această casă vorbește practic despre identitatea voastră, eul vostru autentic, despre apariția voastră, despre cum sunteți percepuți și de voi înși-vă, dar și de ceilalți. Imaginea voastră, practic la nivel general, și corpul fizic. În acest sens, pe voi, Marte în această lună s-ar putea să vă ajute să vă ocupați de corpul fizic, să faceți activitate fizică, să mișcați energia în corp. De asemenea, veți avea forță, veți avea energie, să căutați informații, să studiați, să purtați discuții, să faceți față tuturor provocărilor pe care le-ați putea întâlni, să vă regăsiți în grupuri de oameni, să comunicați foarte mult și să accesați tot ceea ce vă doriți. Este o energie care vă susține, atât că trebuie să fim un pic atenți la epuizare. S-ar putea să vreți să mergeți în foarte multe direcții sau să faceți foarte multe lucruri deodată și recomandarea este să le luați pe toate pas cu pas. La o zi după, pe 21, se petrece cea de-a doua lună plină din Capricorn, de această dată la 21 de grade, iar pentru voi are loc în casa resurselor împărtășite, a taxelor și a impozitelor, în casa intimității, în casa transformării și a regenerării. Aici, în locul unde regăsim datoriile, unde regăsim psihologia, fricile noastre cele mai ascunse, dar și ce împărțim noi, împărtășim, avem în comun la nivel financiar cu ceilalți. Capricornul este arhetipul managerului, este arhetipul care ne arată cum să fim organizați, structurați, iar această lună plină vine cu o finalitate. Se petrece și la 21 de grade, știți că am vorbit luna trecută despre prima lună plină care s-a produs la 1 grad. Practic, ceva a evoluat foarte mult și acum puteți finaliza o chestiune, dar mulțumiți de această finalitate. Poate fi vorba despre reziliere de contracte, poate fi vorba despre o idee, un plan foarte bine pus la punct despre cum să faceți să achitați niște datorii, poate fi vorba despre niște bani care nu mai vin prin ceilalți și să fie nevoie să vă reorganizați la nivel financiar, dar să vă organizați mai bine și mai calculat de acum înainte. Energia se va schimba din sezonul racului în cel al leului, pentru că pe 22 și soarele se alătură planetelor Mercur și Venus în casa a treia și veți avea energie, așa cum am spus. Veți fi căutați voi pentru
informații sau veți căuta voi să vă dezvoltați mai mult. S-ar putea să fie vorba și despre foarte multă comunicare la nivel comercial, la nivel de tranzacții, de mediere, discuții, dar care sunt benefice, care atrag către voi prosperitate și abundență. Energia leului este una foarte jovială și veți fi foarte atrăgători, veți fi văzuți inteligenți, ca niște oameni capabili cu care merită să stai de vorbă. Este senzațional sezonul leului pentru voi de altfel. Apoi pe 26, Mercur părăsește semnul leului și își începe tranzitul prin Fecioară în casa a patra. Cumva după o lună de agitație, o lună de căutări și o lună de voie bună, distracție și lejeritate, începând cu 26 iulie, veți deveni mai serioși, vă veți gândi mai mult la familie, la spațiul locativ, la planurile pe care le aveți voi pentru viitor, la părinți, la cum sunteți voi ca o autoritate în viața cuiva, la copii, la toți oamenii alături de care locuiți în acest moment. Și Fecioara este semnul acesta al organizării, al curățeniei, al medicinei deopotrivă. Vreți să reglați conturile, să faceți ordine, să vă ordonați atât căminul cât și viața de familie. Și tot pe 26, Chiron, cel care ne vorbește despre rana eternului rănit, își începe perioada de retrogradare în semnul Berbecului, iar la voi are loc toată această poveste în zona idealurilor, în casa care vorbește despre viitor, despre grupuri sociale din care facem parte, despre aspirații și tot ceea ce visăm noi mai bun pentru noi, ce ne dorim mai bun în această viață. Și la nivel de recompense și la nivel de popularitate, să spunem așa. Chiron este rana, ceva ce ne frământă pe noi dintotdeauna sau acolo unde noi avem călcâiul lui Ahile. Iar berbecul ne vorbește despre identitate, despre acțiune, despre locul sau zona în care noi punem toată energia, unde noi sprijinim foarte mult, unde noi vrem să fim în marea majoritate a timpului, pentru că există o importanță anume în ceea ce vrem să facem, unde noi suntem ca un lider, unde noi descurcăm situațiile. Însă s-ar putea pe această perioadă de retrogradare să vă dați seama că nu se merită, că poate nu sunteți atât de apreciați cum ați crezut sau că poate nu sunt prietenii totul și că ar trebui să vă întoarceți atenția către casă și către familie. Pentru că dacă aveți berbecul acolo în casa 11, există o tendință să mergeți către prieteni, să fiți în față, să ieșiți în față, să preluați așa frâul acestei zone. Desigur că există și o reevaluare a planurilor de viitor, întrucât s-ar putea să fi încercat de nenumărate ori ceva anume care nu vă iese. Iar acum aveți un prilej deosebit să reevaluați aceste idei, aceste gânduri care vă pot veni în minte. Desigur că pe parcursul acestei luni vor mai avea loc și alte tranzite, cum ar fi conjuncția dintre Marte și Uranus, care se produce pe 15 iulie în Taur, iar la voi această conjuncție va avea loc în casa a 12-a. Casa a 12-a care ne vorbește despre izolare, despre conexiunea cu divinitatea, despre dușmanii ascunși, să apară bârfe sau să vă trădeze cineva încrederea, să fie vorba despre resurse, despre bani, despre stima de sine, să vă schimbați voi cumva punctul de vedere în această lună, să vedeți ce este cu adevărat important și cine, pentru că apare o schimbare, apar niște situații care vă pot pune pe gânduri. De asemenea, atenție la sănătate, foarte important, pentru că s-ar putea să fiți mai mult decât epuizați. Aveți nevoie de odihnă. Și Mercur, când va fi în Leu, va face o quadratură cu Uranus. Acest lucru poate însemna că niște drumuri pe care le faceți voi sunt inutile sau că tot bateți la niște uși, voi tot vreți să dezvoltați relații de prietenie sau relații contractuale de afacere sau la locul de muncă cu niște oameni, dar oamenii se sucesc așa pe nepusă masă, își dau cuvântul și nu și le respectă și să vă reevaluați voi puțin credința despre
Cum stau lucrurile în acest moment în viața voastră? Este ca un fel de trezire la realitate pentru voi această lună. Vine cu o conștientizare foarte profundă. Unde mai punem că pe parcursul acestei luni vom avea opoziții între planetele din Leu și Pluton din Vărsător, care ne ajută să ne transformăm, dar la nivel profund viețile. Iar voi aveți Vărsătorul acolo în zona credințelor, exact cum spuneam, ceva din ceea ce ați crezut voi se răstoarnă sau veți deveni mai înțelepți, veți vedea lumea ca un întreg, mai amplu, mai subtil, pentru că și Neptun ne va ajuta să accesăm lumea la un nivel mai profund și mai subtil în această lună, începând cu această lună, de fapt, până în decembrie pe 7. Așadar, vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și să vedem acum ce ne spune energia cărților Oracol. Este o lună în care să vă așezați cu picioarele pe pământ, să vă opriți ceea ce faceți și să reflectați asupra vieții voastre și asupra semințelor pe care le plantați, metaforic vorbind. Și aici vorbim despre activarea aceea a casei a 11-a, unde va retrograda Chiron. Să vedeți dacă nu cumva v-au încântat niște idei, dar care nu au neapărat o bază foarte solidă sau poate a existat o doză de naivitate. Cu siguranță această lună aduce înțelepciune, pentru că și Saturn se regăsește în retrogradare și ne ajută să ne recalibrăm, să vindecăm acele părți din noi, acele lucruri pe care înainte nu le vedeam efectiv. Numărul 31 înseamnă transformare. Casa aceasta a 8-a, unde sunt resursele împărtășite, unde vorbim despre datorii. Puteți scăpa de niște datorii, puteți reevalua niște lucruri, puteți câștiga niște bani sau trebuie să fiți atenți la contracte, la venituri, la veniturile partenerului, la resursele împărtășite. Apar niște schimbări aici. Care este adevărul tău autentic? În ce crezi tu cu adevărat? Și aici avem 20 sau judecata. Este o lună în care veți reflecta. Deși sezonul leului ne scoate așa din casă și ne duce atenția către exterior, la voi se va întâmpla cumva să vă conectați cu sufletul vostru, mai ales după luna nouă din Rac. Ne putem elibera de gânduri, tipare limitative. Numărul 46. Ne asumăm viața și facem alegerile potrivite pentru noi. Deci este o lună în care puteți să faceți alegerile potrivite pentru voi, pentru că veți avea această capacitate, această putere absolut colosală să luați niște hotărâri extraordinar de bune, cel puțin din punctul de vedere al potențialului pe care această lună ni-l oferă. Este o lună cumva serioasă pentru voi, să știți. Și aici avem eliberarea de obstacole, protecție și ghidare. Cu acea conjuncție din casa a 12-a dintre Marte și Uranus, aș avea un pic de grijă, întrucât s-ar putea în această lună să aveți parte așa de o mică surpriză și să vă treziți la realitate din simplul motiv că cineva în care voi aveți încredere deplină s-ar putea să nu vă împărtășească neapărat punctul de vedere și să nu contribuie în egală măsură cum contribuiți voi la relația voastră, că este de prietenie, că este de afaceri, că este contractuală, de serviciu și așa mai departe. Acolo, la ideea de dușmani ascunși sau de lucruri care sunt ascunse așa după cortină și acum dați cortina la o parte și vă convingeți de ceva foarte important. Avem 6 de cupe, înalta preoteasă, 2 de spade, 4 de monede, judecata, 7 de bâte și regina de spade. La nivel general, această lună va aduce oportunitatea de a reevalua toate lucrurile pe care voi le faceți și care din punctul vostru de vedere nu funcționează în conformitate cu așteptările voastre, mai ales la nivel financiar, unde s-ar putea voi să vă fi regăsit o lungă perioadă de timp într-o luptă
pentru supraviețuire sau să fie avut un scop, un sens, un cel și să tot fie existat aici piedici pe care nu le-ați putut ocoli, nu le-ați putut trece. În această lună, acele obstacole, sub o formă sau alta, devin foarte ușor de îndepărtat din viața voastră, trebuie să depuneți voi un pic de efort, dar veți triumfa. Există potențialul să puteți înlătura în această lună greutățile. Să respirați ușurați, să vă iasă lucrurile, să vi se lege mai bine oportunitățile. La nivel de relație aici există pentru unii dintre voi o conștientizare masivă și majoră în legătură cu copiii voștri, care s-ar putea să aibă mai multă nevoie de voi decât poate v-au lăsat impresia până acum, pentru că există aici o abordare destul de rece și de detașată sau de realistă. Și s-ar putea ca în unele cazuri, mai ales dacă voi sunteți părinții, să fie nevoie să vă deschideți mai mult asupra relațiilor pe care le aveți cu ai voștri copii. Prin această capacitate de simțire va produce acea lună nouă din Rac, care spune tuturor pe ce pui preț. Pui preț pe emoțiile tale, pui preț pe suflet sau pe lucrurile care se întâmplă așa repetitiv, pe repede înainte în viețile noastre, fără să ne dăm seama și de această componentă emoțională care este foarte importantă. Că ești singur în această lună, poate apărea în viața ta cineva, aș îndrăzni să spun că aici există cineva după culise care te place și nu îndrăznește să îți spună și există acest potențial ca în această lună o persoană anume să își dezvăluie sentimentele pentru tine pentru că nu îți mai rezistă cu energia aceea a leului atât de intensă, însă această persoană se teme că ar putea fi respinsă. Poate apărea cineva printr-o colaborare, poate apărea cineva din jurul casei tale, să-ți fie vecină sau în comunitate, în zona în care tu faci în mod normal, în mod recurent, niște drumuri zilnic. Pentru cei care aveți relații deja aici, s-ar putea să existe niște reproșuri în această lună. Să fie o idee care va sta la baza relației voastre, să fie un fel de ultimatum pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea, desigur, pentru că aveți situații de viață diferite. Dar aici există un ultimatum, fie voi sunteți cei care faceți chestia asta, fie partenerii voștri de viață, vă spun, așa nu mai putem continua, trebuie să ne trezim puțin, trebuie să ne implicăm mai mult în această relație, trebuie să ne întoarcem cu picioarele pe pământ și toată lumea să contribuie la nivel de responsabilitate, mai ales dacă aveți și copii, în mod egal. Pentru alții dintre voi există o trezire la realitatea partenerilor voștri și veți vedea că poate sunt mai deschiși la comunicare sau veți descoperi că partenerii voștri de viață, cel puțin unii dintre voi, au niște provocări majore și în sfârșit îi înțelegeți, în sfârșit vă puteți conecta într-o manieră diferită cu aceștia pentru că vă unește acea lună nouă din Rac, care înseamnă simțire. Mai greu ajungem să ne conectăm, dar uite că avem o sclipire de moment și în sfârșit vorbim aceeași limbă. Poate fi vorba pentru unii dintre voi dacă vă regăsiți în această etapă, în această situație acum, în luna iulie, să vorbiți despre divorț și despre împărțirea resurselor, despre partaj, dar și despre custodia copiilor. Iar pentru alții dintre voi poate însemna o revenire la normal, o împăcare, o eliberare de certuri, de luptă pentru putere, de o luptă la nivel financiar, pentru că aici există niște provocări la nivel financiar pentru voi, la nivel de familie, sau poate unul dintre voi a fost orientat către partea financiară, crezând că își face datoria în acest fel, iar celălalt se simte ignorat și nebăgat în seamă. Și în această lună se pot regla aceste lucruri și tocmai că atunci când intră Mercur în Fecioară, toată lumea își dă seama de poziția pe care o ocupă și de rolul său în casă și în familie și în cuplu. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici din motive necunoscute, să spunem, există în această perioadă un blocaj, nu se arată ca și când
v-ați putea neapărat împăca cu persoana de care v-ați despărțit, cel puțin nu pe parcursul acestei luni, întrucât această persoană este închisă la negocieri, nu dorește, are niște lucruri de care se ocupă sau poate există un blocaj în comunicare. Desigur că există și potențialul să se elibereze, să vă deblocați cumva și de povara așteptării, întoarcerii cuiva în viața voastră și să apară această șansă de reconciliere, dar poate exista și abandonul așteptării, să nu mai doriți să vă împăcați, să vă reconectați cu cineva din trecutul vostru. Ambele variante sunt posibile. Avem steaua. Avem 8 de monede. Avem eremitul. Asta e lecția lui Saturn aici. Avem lumea, uite, luna plină, în Capricorn. Avem cavalerul de bâte și justiția. Foarte mulți dintre voi veți evita niște neplăceri. Aici este Mercur din Fecioară care vă va ajuta foarte mult, pentru că Mercur este guvernatorul vostru și el, guvernând deopotrivă și semnul Fecioarei, deși sunteți diferiți ca arhetip de cei născuți cu soarele în Fecioară, la bază stă aceeași energie. În această lună veți avea oportunitatea să clarificați foarte multe lucruri. Este oportunitatea să facem curățenie. Știți cum fac foarte mulți oameni curățenie vara, generală, și strâng de prin case lucrurile care s-au învechit sau nu mai folosesc și se eliberează fără niciun stres sau constrângere de ele. Este un final de capitol aici, mai ales când se produce luna plină din Capricorn, și asta înseamnă tot ce ține de casa 8-a, de intimitate, izolare, de frici. Puteți avea în această lună ocazia să treceți peste niște temeri. Și în zona financiară, dar și la nivel de relație intimă, alături de cineva, în relația cu cineva. Relație intimă înseamnă relație 1 la 1, cu partenerul de afaceri, etc. Adică nu neapărat intim la nivel sexual. Sigur că implică și energie sexuală, pentru că avem cavalerul de bâte aici. Există o armonie. Dacă cineva v-a greșit în această zonă și v-a trădat încrederea, în această lună se pot regla lucrurile. De asemenea, steaua va face lumină aici și unul dintre voi va primi răspunsul, voi sau o persoană dragă vouă va primi foarte multă claritate. Realmente, întreaga energie vă susține pe voi să o luați pe altă direcție, să schimbați ceva major în viețile voastre. Poate fi vorba despre a cunoaște pe cineva prin intermediul serviciului, prin intermediul treburilor casnice, prin intermediul lucrurilor administrative pe care le aveți de făcut. Este o încheiere de capitol aici care are legătură cu o atitudine a cuiva față de voi, sau cu o atitudine de-a voastră față de ceva anume, față de un mod de a fi, o deprindere comportamentală pe care o aveți. Este maturitate și este un apogeu, este o lună care va duce mulțumire de sine și liniște majoră în suflet și cumva vi se limpezește mintea și veți ști ce aveți de făcut de acum înainte. Voi singuri veți descurca această lună printr-o capacitate deosebită de introspecție și printr-o luciditate aproape de invidiat, niște lucruri formidabile. Veți avea în sfârșit răspunsurile mult căutate. Poate fi vorba și despre un divorț aici, dar poate fi vorba și despre depășirea unor obstacole majore. Justiția intervine și vă ajută acum la nivel subtil, la nivel energetic, să înlăturați din viața voastră această stare de neputință, mai ales că este și Saturn retrograd în Pești și avem parte și luna aceea plină din Capricorn pe 21 de grade. Se încheie ceva pentru ca voi să porniți curajoși înainte. Poate fi vorba și despre o dietă, poate fi vorba și despre o intervenție medicală. Sunt o sumedenie de lucruri care sunt bune și benefice pentru voi în această lună. La nivel financiar avem decizii majore. Unii dintre voi puteți încasa niște bonusuri, niște sume importante de bani.
La nivel general, avem accelerare, sigur, mai ales când Marte intră în Gemeni. Veți avea stamina, energie, vitalitate. Și la nivel de sănătate vă veți simți mai bine, mai energizați, mai vizibili, mai importanți. Imaginea voastră despre voi înși vă se schimbă. Și mesaje, chestiuni legale pe care le puteți rezolva, contracte noi pe care le puteți semna, o demisie, dar și un nou contract de angajare, o ofertă de serviciu, un partaj unde lucrurile sunt echitabile, sunt corecte, o custodie poate fi aici, poate fi câștigarea unui proces în cazul în care aveți acum procese pe rol. Lucrurile se echilibrează. Este o lună de vară unde, da, este multă agitație în exteriorul casei, dar prin care voi veți naviga foarte înțelept și foarte liniștiți. Talismanele. Cu cât veți avea mai multă încredere în voi înșivă, cu atât mai bine veți traversa această lună. Uite, voi veți fi catalistul schimbării vieții voastre. Suntem ceea ce credem că suntem și această lună pe voi vă ajută să vă ridicați la 180% încrederea în voi înșivă. Să treceți peste temeri, să vă învingeți niște frici, să aveți reușită acolo unde era zid în fața voastră. Excursii și călătorii, veți avea drumuri de făcut, drumuri care se pot extinde dincolo de granițele țărilor în care vă regăsiți acum. Abundență, la nivel financiar, trăim în momentul prezent, cumva se întâmplă ceva foarte bun în această lună care vă trasează vouă o linie așa a abundenței, o linie, un plan pe care puteți merge de acum pentru a fi stabili la nivel financiar. Se întoarce roata și la nivel de relații veți fi mai uniți cu partenerii voștri de viață, cu acest concept de familie. Uite, se repară ceva, poate unii dintre voi vă apucați de construcția unei case sau trebuie voi pe interiorul vostru să aveți mai multă grijă de voi, pur și simplu gândurile voastre să se îndrepte asupra sănătății și asupra stării voastre de bine, asupra mentalității, căci și aceea contează. Sau este vorba despre renovări, despre o curățenie, o construcție de casă, despre ajutor din partea cuiva, un ajutor specializat. Poate fi și o intervenție chirurgicală, dar care iese bine, vă recuperați mai repede, foarte repede. O situație care devine mai armonioasă. După furtună, acum veți naviga pe ape liniștite. Ai parte de binecuvântări în această lună, lucrurile se vor lega mai ușor pentru tine, oportunitățile vor fi mai prezente în viața ta. Atenție la alimentație și cu siguranță Marte în Gemeni acolo vă va face foarte selectivi când vine vorba despre lucrurile pe care le mâncați, când vine vorba despre nutriția voastră, despre kilograme, despre cum arătați, cum vă prezentați. O victorie, voie bună, petreceri, ieșiri în oraș care vă ajută, vă stimulează la nivel emoțional, dar și psihic. Uite, se încheie o luptă. Aveți parte de o reușită, un proiect la care ați lucrat mult timp, ceva care a persistat, se încheie și este cu reușită. O întoarcere către acasă sau către magie, poate faceți vreo vizită în orașul, țara natală, dacă nu locuiți în același loc în care v-ați născut. Poate fi vorba despre tărâmul magiei, despre faptul că vi se deschid așa cumva simțurile și în această lună deveniți voi magicieni. Oricum, cartea voastră din tarot este magicianul. Poate fi o revizie la mașină, să aveți grijă să vă faceți revizia din timp sau să vă verificați documentația. Iar aici avem inițialele D și V. Veți fi foarte apreciați dumneavoastră, în sensul că lumea vi se adresează cu respect. Puteți recâștiga respectul cuiva sau pur și simplu veți fi foarte respectați. Oamenii în jur sau oamenii din jur, mai bine spus, vă vor vedea
ca pe o autoritate, lucrurile vor deveni mai clare. Dacă ați luptat pentru statutul vostru până acum, l-ați câștigat, veți vedea cu claritate, mai ales dacă aveți provocări oftalmologice, s-ar putea să fie nevoie de o vizită, de o evaluare, sau dacă vedeți în ceață, să vedeți care este cauza, pentru că ați omis niște detalii sau nu ați vrut să vă uitați la ceva anume și acum sunteți cu Mercur în Fecioară, pur și simplu puși în fața unei lupe și trebuie să vă uitați la lucrurile din viața voastră cu lupa. Veni vidi vici. Te-am văzut, te-am plăcut. Lucrurile realmente pentru voi se vor așeza așa ca într-un puzzle, dar foarte ușor. Foarte ușor. Este o lună, una peste alta, foarte benefică pentru voi, să profitați din plin de ea. Eu vă mulțumesc tuturor, vă urez să aveți o lună minunată, să fiți bine iubiți, sănătoși, împliniți și liniștiți. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!